În acest clip vom crea împreună un cluster de Kubernetes local. Până acum am lucrat cu Minikube, care este mai mult un mediu de Kubernetes, nu este în niciun caz un cluster. Pentru că este compus doar dintr-un singur container care servește și ca worker node și master node și absolut tot. Așa că zic stop! Este timpul să lăsăm jucăriile de copii și să trecem la lucruri de oameni mari. În mod normal este destul de greu să faci de la zero un cluster de Kubernetes. Trebuie să faci mașinile virtuale pentru master nodes, worker nodes, să instalezi individual fiecare proces în parte. De exemplu, îți trebuie pe master node Kube API Server, care este un pachet de Linux care trebuie instalat și configurat. Pe worker nodes Kubelet-ul, Kube Proxy și așa mai departe. În fine, și toate aceste procese trebuie să fie și configurate. Îți dai seama că este o muncă destul de draconică ca să pui pe picioare un cluster în adevăratul sens al cuvântului. Noi nu vom face nimic din toate astea pentru că nu trebuie să reinventăm roata. Vom lucra cu Kind. Kind este un software care face posibilă crearea unui cluster adevărat de Kubernetes, în care ai mai multe worker nodes și mai multe master nodes. Poți să faci câte vrei. Toate deja configurate și gata de folosit de către tine. Kind face toate aceste lucruri posibile tot cu ajutorul lui Docker. Practic, el va crea mai multe containere. Va crea containere pentru worker nodes și pentru master nodes. Iar pe aceste containere, tu atunci când lucrezi cu Kubernetes, vei face poduri. Nu-ți face griji, îți voi arăta într-un video ulterior și cum faci un cluster de Kubernetes într-un cloud provider. Deci ești gata? Hai, ia-ți o cafea și hai să stăm de vorbă. Pentru a instala Kind este super simplu. Hai să facem pașii împreună. Vei deschide un browser în care vei tasta Kind install. Te duci pe primul link, Quick Start Kind Kubernetes. Te duci pe installation și aici ai pașii. Dacă ești pe macOS faci chestia asta, nu ne interesează. Pe Linux, dacă ești în funcție de procesorul tău, dacă ești pe Intel vei face pasul ăsta de aici, dacă ești pe ARM, vei face pasul ăsta de aici. Ce face mai exact? Prima comandă verifică dacă ești într-adevăr pe procesor Intel x86-64, dacă da, atunci va downloada acest fișier de aici, de la această locație, https, bla bla bla, toată chestia asta, la tine în folderul curent și îl va redenumi în Kind, adică în numele utilitarului. Așa că o să luăm partea asta de aici și o executăm și noi aici. L-a downloadat. 10.23, acum l-a downloadat, iar apoi acestui fișier trebuie să-i dăm permisiuni de execuție, pentru că până la urmă este un binar. Și apoi să-l mutăm în user local bin kind. De ce trebuie să-l mutăm în această locație? Pentru că această locație face parte din variabila path. Echo $path. Uite-l aici. Ce înseamnă asta? Dacă eu voi muta acest utilitar aici, nu va trebui mereu când vreau să-l apelez, nu va trebui mereu să-i specific locația exactă unde se află. Dacă eu acum nu-l mut aici și dacă, de exemplu, vreau să lucrez cu el, dacă mă aflu, de exemplu, în home RAS și vreau să fac kind start, o să-mi spună că nu există, dar dacă voi face desktop kind start, sau de fapt, va funcționa. Ca să nu trebuiască mereu să-i specific unde se află acest utilitar, îl voi adăuga în acel folder special care se află și în variabila path. Asta facem și aici, sudo mv kind în această locație. Acum, dacă mă aflu în orice altă locație, va trebui să pot și fac kind -help. Merge. Acum, ca să facem primul nostru cluster, avem chiar în documentație aici creating a cluster. Long story short, trebuie doar să execuți kind create cluster, dar dacă vei face chestia asta, îți va crea un singur container de Docker care va fi și master node și worker node și absolut tot. Noi nu ne dorim asta pentru că este exact ce face și Minikube. Îți spune și cum să-l ștergi, bla bla bla, dar îți spune și niște moduri mai avansate cum să creezi acest cluster. Fix ce o să-ți arăt eu acum. Am acest fișier de configurare YAML care seamănă al naibii de mult cu un fișier de configurare Kubernetes, nu-i așa? Ai kind, API version și acest nodes. Este un pic diferit.
Ce spune? Că vreau să creez un cluster care să aibă următoarele noduri. Un control plane node, vei auzi foarte des acest cuvânt, control plane, este folosit să descrie nodurile de master. În Kubernetes, master nodurile se mai numesc și control plane nodes. Deci voi avea un singur nod de control plane și 2 worker nodes. Eu aș vrea de fapt să fac 3 worker nodes, așa că mai adaug unul. Tu dacă de exemplu vrei să faci 3 control plane nodes și 3 worker nodes, go ahead, multiplici ăsta, mai adaugi de 2 ori și aia e tot. Eu o să-l las așa. Voi aplica acest fișier de configurare cu kind. Voi face kind create cluster. Să-i dăm și un nume. Și să-i specificăm că vrem să folosească acest fișier de configurare. Config. La mine este în desktop. Kind config YAML. Și începe să-l facă. În primul rând va downloada o imagine, kindest node, nu trebuie să-ți bați capul cu ce face și care-i treaba cu ea, și pregătește nodurile. Aceste 4 containere de Docker. Pare că a trecut de crearea containerelor, dacă mă duc aici, Docker PS, da, uite-le. Toate cele 4. Avem 3 worker și un control plane. Gata, s-a instalat. Ne spune și cum să setăm acest cluster de Kubernetes în kubectl. By default, tu până acum ai lucrat cu Minikube, așa că probabil kubectl-ul tău sau kubectl-ul este setat să lucreze cu clusterul de Minikube. Ca să mutăm contextul, că așa se numește, atunci când vrei să schimbi clusterul pe care lucrezi, cu kubectl vei schimba contextul. Îți și spune, you can now use your cluster with kubectl cluster info -- context kind ravtag Kubernetes. Dacă, de exemplu, vom face kubectl get context, să vedem ce alte clustere mai avem. Eu momentan am un singur cluster pe mașina mea virtuală. Tu s-ar putea să ai și cel de Minikube. Și dacă dăm acum kubectl get nodes, vei vedea că avem acest control plane și 3 worker nodes. Simulează destul de bine un cluster de producție. Bine, în producție vei avea probabil 3 master nodes, nu unul singur. Însă din motive de resurse la mine am lăsat unul singur. Pe noi ne interesează mai mult acest worker nodes. Dacă execuți kubectl get nodes -o wide, vei vedea și IP-ul fiecărui nod. Fiecare nod din Kubernetes primește și un IP. Îți spune și ce OS are instalat fiecare dintre ele și kernelul, cu ce versiune. Acum hai să facem repede și un pod. Vom face podul din clipul anterior. Ăsta este pod definition file-ul. Hai să-l aplicăm. kubectl apply unsafe nginx pod YAML. Se creează acest pod numit containere, care are de fapt în el 2 containere, unul de Nginx și unul de Ubuntu. Dacă dăm kubectl get pods -o wide, vei vedea că a fost asignat pe worker node 3. Adică acest pod va fi creat aici. Și acum este running. Are și un IP, fiecare pod primește la fel câte un IP. Și cam asta e tot. Acest cluster ne va ajuta în următoarele clipuri. Încă o chestie pe care trebuie să ți-o spun este că acest utilitar numit kind, care îți face acest cluster de Kubernetes local, nu are opțiunea de start-stop cluster. Adică dacă tu, de exemplu, vei reporni sau vei restarta, această mașină virtuală de Ubuntu, toate containerele tale de Docker care constituie acest cluster de Kubernetes vor fi down, oprite, evident. Și tu nu ai cum să le pornești din kind cu acest utilitar pentru că nu are opțiunea de start. Ok, atunci cum vom reporni clusterul? Pentru că, evident, totul va fi down. Păi prin Docker de data asta. Probabil vei fi în acest caz pe care îl am și eu aici. Toate containerele sunt oprite. Deci hai să le repornim. În mod normal vei face docker start pe fiecare în parte. Docker start ăsta, docker start următorul și tot așa. Dar e boring. Hai să automatizăm chestia asta. Dacă faci docker ps-a, vezi că sunt 6 coloane. Așa că hai să izolăm prima coloană de aici. Vom face așa. Docker ps-a, pipe avk print $1, pentru că este prima coloană care ne interesează și obținem chestia asta de aici. Acum trebuie să ștergem primul rând, nu ne interesează primul, așa că de aici vom mai pune un pipe tail-n +1, hai să vedem ce se întâmplă, nu face nimic, +2, va porni mereu de la a doua linie în jos. Exact ce ne trebuie și nouă. Avem comanda asta de aici care ne dă direct ID-urile containerelor. Acum hai să o băgăm într-un for i-in. Toată chestia asta de aici. Practic îi spunem că pentru fiecare ID din ăsta trebuie să facă ceva. Punct și virgulă. Do. Docker start $i. Done. Deci va lua pe fiecare în parte, îi va da start și aia e tot. Și începe să le pornească. Docker ps-a. Sunt toate pornite. Ok, dacă vreau ca toate să fie oprite, atunci voi face exact aceeași chestie, dar voi face aici stop. Ok, deci avem opțiunea start și stop.
și pentru status va fi docker ps-a și îți spune că ăsta e statusul lor, exited. Ok, hai să automatizăm toată chestia asta într-un script de bash. Îl am aici ca să nu mai pierdem timpul. Vom aplica un case. În funcție de ce parametri îi vei da acestui script, dacă de exemplu parametrul 1 este start, el va face exact comanda asta de-am discutat-o de aici de jos, va lua ID-urile și le va porni pe toate. Dacă îi dai status, va face docker ps-a, dacă îi dai stop, va face exact comanda asta, doar că, evident, cu docker stop. Și dacă îi dai orice alt parametru, îți va da echo I don't know what you want. Foarte simplu. L-am denumit kindktl acest script. Evident, trebuie să-i dai și permisiuni de execute. Și mereu când îl vei executa, vei da câte un parametru. Start, stop sau status. Dacă îi dau status, îmi va da statusul containerelor. Dacă îi dau start, le va porni. Și așa mai departe. Acum hai să-l băgăm și pe el exact în directorul unde am instalat utilitarul kind. Adică în usr local bin. Și acum voi putea executa de oriunde acest kindktl. Gata. Acum când îți repornești mașina virtuală, vei putea să pornești și clusterul de Kubernetes sau să-l oprești. Am făcut și un pic de bash scripting așa, să nu ruginim. Încă ceva ce trebuie să instalăm este un load balancer. By default, Kubernetes nu vine cu un load balancer instalat. El se folosește de obicei de load balancere externe. Dacă, de exemplu, ai un cluster de Kubernetes în Amazon, va folosi load balancerul dat de cei de la Amazon, care se numește Elastic Load Balancer, ELB. O să ne trebuiască acest load balancer în următorul clip. Așa că dacă ne ducem în documentația kind și ne ducem aici la load balancer și îți spun exact aceeași chestie, că va trebui să instalăm ceva extern și vom instala acest metal lb. Ca să-l instalezi, vei face chestia asta de aici. Face kubectl apply la acest YAML file din această locație. HTTP bla bla bla. E o locație pe internet. A creat niște resurse, nu trebuie să-ți bați capul cu ce facem acum. Acum trebuie să-i facem niște poduri acestui load balancer. La fel, nu vreau să-ți bați capul cu chestia asta acum. Acum îți spune că trebuie să, pentru a termina configurarea acestui load balancer, va trebui să-i spunem ce fel de IP-uri va controla el. Load balancerul face balancing între niște IP-uri. Așa că ne spune să executăm comanda asta de aici, ca să aflăm ce IP-uri folosim noi. Pentru mine, CIDR address-ul este ăsta de aici. Dacă nu știi ce este un CIDR block, nu-ți bate capul. Acum te interesează partea asta de aici. Mergem mai jos și îți spune că vei avea ceva similar cu ăsta de aici, un CIDR block, bla bla bla. Ne trebuie ăsta. Și îți zice că trebuie să faci încă un YAML file de genul ăsta. Am copiat și eu tot ce au scris ei aici, numai că la addresses, la mine este 172.18. Așa este CIDR blocul .0.0/0. Deci va fi 172.18. La tine, dacă de exemplu e 172.24, vei pune aici 24. .255.200, deci de la IP-ul ăsta de aici până la ăsta de aici. Este un range de IP-uri pe care load balancerul le poate folosi. Salvăm și apoi îți spune să faci apply. Ei zic aici să faci apply la ceva de pe internet. Nu folosi ăsta de aici pentru că este fix fișierul ăsta de aici de mai sus, care conține acest IP cu .19. La mine ai văzut este cu .18, deci nu e foarte folositor. Așa că facem kubectl apply -f metal-lb.yaml. Și gata, am instalat și load balancer-ul. Aici mai jos se spune și cum să-l folosești, însă asta îți voi arăta într-un alt clip. Lasă-le așa deocamdată, practic am pregătit terenul. Gata, dacă ai ajuns până aici, bravo! Gata, ai un cluster destul de bazat de Kubernetes. Ai învățat în acest clip și cum să automatizezi pornirea și oprirea lui. În sfârșit suntem gata să intrăm mai adânc în lumea Kubernetesului în următoarele videouri. Deci până data viitoare, dacă ți-a plăcut, dă-l la un prieten. Dacă nu, dă-l la un dușman. Take care!